Ieri s-a desfășurat în localitatea Ghidigeni din județul Galați ediția a 7-a a campionatului școlar de fotbal Tinerețe și Credință. A devenit deja o tradiție ca în fiecare primăvară să se desfășoare această întrecere sportivă rezervată copiilor de gimnaziu din cuprinsul protopopiatului Nicorești. Activitatea sportivă a fost organizată de protopopiatul Nicorești în colaborare cu școala gimnazială și primăria Ghidigeni cu prilejul sărbătorii Sfinților Împărați Constantin și Elena, ocrotitorii spirituali ai acestei localități din nordul județului Galați. Evenimentul a început la biserica din Ghidigeni cu rugăciune și a continuat pe terenul de sport din comuna Gălățeană. Au participat la această competiție aproximativ 200 de copii din 14 parohii din cadrul protoierii Nicorești, care s-au bucurat de o zi frumoasă, de joacă, de căldură, de rugăciune și de voie bună. Preoții i-au însoțit cu multă bucurie, profesorii de sport i-au îndrumat și astfel a fost o adevărată sărbătoare pentru copiii din zona Nicoreștiului, atât cei care sunt mici, dar sunt și mulți copii de etnie romă, care au participat la acest moment deosebit de frumos și emoționant. Și ieri, cu ocazia Ziua Comunei Ghidigeni, s-au desfășurat competiții sportive, unde au participat, adunat și ieri și astăzi, cred că 200 de copii. Ce n-am mai văzut. Asta cred că e și pandemia care ne-a ținut pe loc. Acum toată lumea s-a descătușat. Scopul competiției a fost acela de a promova tinerii din satul românesc, dar și diversitatea culturală și respectul reciproc pentru buna conviețuire a tuturor cetățenilor, indiferent de apartenența etnică. Îi mulțumim foarte mult domnului preot Gabriel Buzoianu pentru că ne-a invitat la acest turneu. Sunt foarte fericit că am reușit să ne calificăm. Sperăm la câteva meciuri bune și ca să nu scrie finala. Atmosfera este foarte plăcută, acest teren este foarte frumos îngrijit. Sunt fericit că am fost selecționat în echipa școlii, pentru că sunt doar 8 locuri și am reușit să ocup unul, chiar la prima echipă. Am reușit să marchez și un gol. La final, toate echipele au fost premiate cu diplome, cupe, medalii, iconițe, revista Călăuza Ortodoxă a Eparhiei Dunării de Jos și dulciuri în valoare de 2000 de lei, toate oferite de protopopiatul Nicorești.